Acum că ați văzut toate setările, vreau să vorbesc despre un lucru care mie mi se pare foarte important. O variantă la îndemână ar fi să folosiți astfel de port fuzibile. Hai să zicem că pică internetul. Nu știu dacă se vede pe ecran, aici mic scrie local. Un lucru foarte important aici când vă creați aceste scenarii, există internet, se armează și... Salut! Astăzi o să vorbesc despre acest releu smart de la Sonoff în varianta Zigbee. Există și o variantă asemănătoare Wi-Fi. Despre asta într-un alt episod. Bun, acum câteva detalii tehnice de la producător și la ce să fiți atenți. Am intrat pe site-ul iTeed. Pentru cei care nu știu, iTeed este firma care produce Sonoff. Bun. O scurtă descriere, tipurile de întrerupătoare, da, este compatibil cu Zigbee 3.0, se poate folosi în scene și se poate instala în doze. Da? Prima recomandare este să nu folosiți în doze metalice. Bun. Al doilea lucru pe care să luați în calcul, modulul nu este compatibil cu tastele de tip sunerie, tastele cu revenire, da? Și nici cu aceste touch wall switch-uri. Despre conectare la AV-Link. Acest echipament, fiind alimentat la 230 de volți, joacă rolul de router și extinde rețeaua voastră Zigbee mai departe, după cum se vede și aici în imagine. Câteva din setările posibile o să le vedeți imediat în meniu. Da? Funcționează cu Alexa, tot prin cloud-ul AV-Link. Nativ, echipamentul nu este compatibil cu Apple Home, dar prin bridge-ul Ultra sau iHost poate transmite prin Matter. Da? Scurtă comparație între modulul mini Zigbee și cel Wi-Fi. Bun. Un lucru foarte important este schema de conexiuni. Are o singură ieșire către consumator și aici are switch 1 și switch 2. Se poate conecta în mod normal un singur switch, bun, dar se poate folosi și o combinație din asta de cap-scară. Mai departe, cutia, câteva specificații și aici de reținut încărcarea maximă este de 10 amperi. Iar dimensiunile sunt de 4,2 cm pe 2 cm crosime. Bun. Aveți mare atenție aici la acești 10 amperi cu ce asigurați circuitul vostru. Și o să revin la asta pe parcursul clipului. Și acum la masa de lucru. Pentru că vorbim de un echipament Zigbee, pentru conectarea lui în AV-Link o să aveți nevoie de un astfel de bridge Zigbee. În cutie veți găsi modulul cu releu și manualul. În manual, cum vedeți, mai multe date, dar cel mai important este schema de conexiuni. Așa cum ați văzut și pe calculator, două borne de nul, intrare fază, ieșire fază și două borne pentru taste. Același lucru se poate vedea și aici, scris foarte mic, da? Două borne pentru nul, intrare fază, ieșire fază și bornele pentru tastă. Așa cum v-am obișnuit, prezentarea va fi ceva mai amplă și nu va fi doar despre înrolarea acestui echipament în bridge-ul Zigbee și despre cum îl acționați, ci câteva date în plus, avantaje, dezavantaje față de echipamente Wi-Fi și la ce să fiți atenți atunci când îl folosiți. Înainte de conectare, am să încep de la dimensiunile lui, aproximativ 4 pe 4 cm și o grosime de 2 cm. Și acum, ce înseamnă asta? Dacă ai o doză cum e aceasta, după cum se vede este puțin mai mare, da? Încape cam așa în doză și aici în doză, asta este o priză Ghira, are destul loc, cum se vede pe aici, se poate vedea, există puțin loc între ele. Asta este o priză Schneider modulară și aceasta are loc fără probleme și există și aici loc, sau mai are loc. Ăsta este un întrerupător Ghira în caz că folosiți aici, da? Și acesta are la fel de mult loc în spate. Bun. Asta la doze rotunde pentru zidărie. Dacă folosești doze Gevis pentru zidărie și l-ai instalat aici, da? Și încerci să pui o priză deasupra, este prea mică. Ai mai avea nevoie de câțiva milimetri. Asta este la partea de zidărie, ori așa, ori o doză cum e aceea, are aceeași dimensiune, aceeași problemă. Bun. Dacă folosești astfel de doze, dar cu întrerupător, da? Se vede, există destul loc pentru a-l conecta. Da? Iar dacă folosești prize, ai putea să o folosești așa și atunci ar încăpea și priza. Bun. Dacă folosești doze de rigips cum e aceasta, aici
Asta este chiar mai mică, deci cam atât loc are. Iar dacă folosești așa ceva, punem din nou aici. Asta este o idee mai adâncă, dar totuși nu destul, dar pentru întrerupător ar fi destul loc. Ok. Dacă ar fi să-l compar cu un Shelly Mini, cum se vede, asta este Shelly Mini și cam atâta în grosime. Bun, și acum la partea de conectări. În primul rând, decuplați tensiunea de alimentare. Da? Bun. În prima fază, alimentarea modulului, cum spuneam aici, este nul și intrare fază. În locul becului am să folosesc acest LED la 230 de volți. Odată nul și ieșire fază. Și ar mai fi întrerupătorul. Da? O să folosesc un astfel de întrerupător care este conectat la S1, S2. Acum că este conectat, se poate alimenta. Pentru înrolare am să folosesc aplicația EV-Link aici și asta, irigație, este modulul meu. Adaugă și va trebui să-l introduc în modul de conectare. Ok, a găsit un dispozitiv, următorul și îl am aici, device, da? Îl pot acționa, cred că se vede și becul, da? Și în acest moment este adăugat în sistemul nostru. În acest moment pot să intru pe el, da? Pot să-l aprind, se vede aici LED-ul, da? Se vede LED-ul, stins, aprins. Sau se poate și de la acest întrerupător mic, de aici. Bun, pe lângă asta se poate, bineînțeles, și de la taste. Stins, aprins. Ok. Accesând modulul, se poate vedea jos planificator, temporizator și temporizator buclă. Asta înseamnă planificator. Pot adăuga la o oră la care să se aprindă becul și o oră la care să se stingă. Să zicem că, nu știu, la ora 10 seara vreți să se aprindă și la 3 noaptea să se stingă. Se poate face de aici. Vă alegeți, aveți ora între 0 și 24 și minutul între 0 și 59. Bun. Bun. Partea de temporizator, adăugăm aici, să zicem acțiune on, să zic off, de exemplu, salvare și, nu știu, un minut. Salvare. În cazul ăsta, dacă, nu știu, îl aprind, după un minut se va stinge automat. La partea de temporizator în buclă, cam același lucru, dar la o anumită dată sau să repete la fiecare 30 de minute, să se aprindă, să se stingă, nu, ce vreți voi. Bun. La partea de setări nu o să găsiți foarte multe, e numele device-ului, puterea semnalului, afișează ca și asta este implicit, dar puteți, dacă îl folosiți pentru ventilator sau lumină sau draperie sau ce vreți voi de aici, puteți să-i schimbați pictograma. Bun. Mai departe aici, integrări cu platforme terțe, atribuiți locația, partajare, v-am mai arătat, puteți partaja cu alte conturi, să aibă acces la el. Se poate crea un grup în care să aveți 2-3 relay care să fie acționate toate odată. Bun. Aici, scenă inteligentă, am creat deja câteva scene, deci puteți crea o scenă dacă atingeți pentru a efectua, deci puteți să vă faceți un shortcut, puteți seta la o anumită oră să aibă o acțiune sau puteți să seta ca la răsărit, de exemplu la apus, da, să se aprindă și la răsărit să se stingă, de exemplu. Puteți face asta sau puteți ca un alt dispozitiv să-l acționeze. O să vedeți asta puțin mai încolo pentru că am pregătit deja niște lucruri interesante. Bun, mai există și partea de jurnal. Puteți vedea la ce ore a fost aprins sau stins. Acum că ați văzut toate setările, vreau să vorbesc despre un lucru care mie mi se pare foarte important și anume că acest modul nu face monitorizarea puterii pe ieșire și nu există nicăieri în meniu limitarea puterii pe ieșire. Și să nu uităm, asta este un modul de 10 amperi. Deci mare atenție cum îl protejați. Atenție ce putere conectați la ieșire și
de unde este alimentat. Capacitatea maximă a acestui modul este de 10 amperi. În cazul meu, alimentarea este dintr-o siguranță de 6 amperi, dar chiar și așa, prin asta poate trece 10 amperi fără probleme pentru o perioadă mai lungă de timp. O variantă la îndemână ar fi să folosiți astfel de por fuzibile. După cum se vede aici, dintr-o siguranță de 16 amperi, trec alimentarea printr-o siguranță de maxim 6,3 amperi. În cazul meu sunt, cred că, de 4 amperi înăuntru. Așa cum ați văzut în prima parte a clipului, nu există nici foarte mult loc în doză pentru disiparea căldurii. Acum, legat de taste, dacă vă aduceți aminte, în descrierea echipamentului scria că nu suportă taste cu revenire. Așa cum ați văzut și aici în meniu, nu există nicăieri un meniu în care să puteți alege modelul de taste. Încă un lucru de reținut. Bun, și acum să fie lucrurile puțin mai interesante, o să aduc acest bec Sonoff aici. L-ați mai văzut la mine pe canal. Și ce vreau să vă spun, toate aceste echipamente sunt înrolate pe acest access point, atât becul cât și modulul Zigbee. Revenind aici la meniu, hai să zicem că pică internetul. Deși nu am internet, becul Wi-Fi funcționează local, se vede, dar releul Zigbee nu. Asta este unul dintre... Da? Primesc mesaje de eroare că nu pot să acționez releul Zigbee, da? Deși becul funcționează, pentru că acest bec are varianta de control local, ceea ce nu este valabil la releul Zigbee. Bun, dar nicio problemă, de la întrerupător merge în continuare. Bun, acum am să revine internetul. Faptul că bridge-ul este conectat la internet este afișat și aici prin acest LED albastru. Bun, în acest moment avem din nou, da? Din nou acces. Bun, și acum la partea de scene, ceva interesant. O să pornesc aceste scene. Am aceste scene în care contactul magnetic acționează releul, da? Și mai jos, același contact magnetic acționează becul. Nu știu dacă se vede pe ecran, aici mic scrie local. Bun. Și în acest moment am aici un contact magnetic, o să pun aici deasupra, și în momentul în care îl deschid, da? Se aprinde becul, în momentul în care îl închide releul și becul, îl deschid, da? Se pornește releul, se aprinde becul și așa mai departe. Bun, acum aceeași ghidușie, am să opresc internetul. Bun. În acest moment bridge-ul afișează lipsă internet, că deschid contactul magnetic, da? Am totuși funcționalitatea releului, dar becul nu funcționează. Pentru că ăsta este un echipament Wi-Fi, scena este salvată în cloud, dar pentru acest releu, scena este salvată local în bridge. Bineînțeles, funcționează și de la taste în continuare. Asta este avantajul utilizării releului de tip Zigbee. Scena rămâne salvată local și este funcțională și în acest moment. Bun. Am reconectat internetul pentru a dezactiva aceste scenarii. Un lucru foarte important aici, când vă creați aceste scenarii, vedeți că acest scenariu și cu acest scenariu aș putea să le fac într-un singur scenariu. Adică dacă intru aici, să mai dau aici, să zicem, plus și să adaug dispozitivul inteligent back. În momentul ăsta în care aș avea și releu și back aici, scena nu mai funcționează în momentul în care am lipsă internet. De reținut. Și acum să pornesc această scenă. După cum se vede, este tot locală. Asta înseamnă că aici, dacă intru la irigație, am partea de alarmare. V-am arătat-o la prezentarea acestui bridge. Vă spuneam atunci că dacă vă creați o alarmă cu acest bridge, ați putea folosi un astfel de releu Zigbee pentru comandarea unei sirene. Și în acest moment, dacă armez, iar la deschiderea contactului magnetic, da? S-a acționat și releul, deci ar suna și sirena. Pe lângă sunetul bridge-ului. Bun. Dezarmez și
și opresc și releul. Bun. Utilizarea acestei funcții de alarmare este dependentă de internet, dar hai să testăm ce se întâmplă dacă o armez. Există internet, se armează și pică internetul. Bun. Deschiderea contactului magnetic. A alarmat și s-a aprins și releul. S-a aprins becul, deci a conectat și releul. În acest moment nu primesc nicio informație aici pentru că nu este conectat la internet, dar sirena a funcționat local. De aceea, în cazul unui astfel de sistem, vă recomand și utilizarea unui releu pentru o sirenă externă. Așa cum ați văzut, mult mai multă informație decât la clipurile clasice de prezentare al acestui releu. Dacă vreți să susțineți acest efort, nu uitați de like, share și abonare. Bun, pentru cei care pot mai mult de atât, aveți și un link de PayPal în descriere. Mulțumesc pentru vizionare, salut!